Bine vă regăsesc, prieteni! Sunt Daniel Dobrică și astăzi vreau să vă propun poezia Antiagnă. Este o poezie pe care eu am mai postat-o pe pagina mea de Facebook în trecut și care, pe lângă foarte multe reacții pozitive pe care le-am cules, a stârnit și câteva reacții pe care nu-și propuse să se răstârnească, în sensul că eu nu am vrut să par un rebel în fața divinității care îl trage la răspundere pe Dumnezeu pentru existența iernii, de exemplu, pe pământ. De aceea am să vă rog să tratați această poezie ca exact ceea ce este ea. Adică o poezie cu figurile ei de stil, cu toate imaginile pe care vi le declanșează în minte, cu toate sentimentele puse în versuri, adică o operă literară și nu un manifest. Dacă e să mă gândesc bine, poate că poezia nu este foarte potrivită în acest moment, întrucât am avut o iarnă blândă, mulțumim lui Dumnezeu pentru asta, dar se potrivește măcar prin prisma faptului că își dorește cumva accelerarea despărțirii de iarnă și totodată accelerarea întâlnirii cu primăvara, o primăvară pe care noi toți ne-o dorim să fie cât mai frumoasă, cât mai luminoasă și să ne aducă în suflet mai mult optimism și mai multă speranță. Sper că veți aprecia poezia, sper că veți avea, ca și până acum, cât mai multe reacții și cât mai diverse. Iar dacă doriți să fiți la curent cu ce postez eu, să fiți printre primii care află, atunci vă rog să vă abonați la canalul meu de YouTube, apăsând butonul de subscribe. Să ne revedem cu bine! Să fiți sănătoși și să fiți fericiți, să aveți grijă de voi și să iubiți poezia. La revedere! Antiarnă. Hai, iarnă, fă-ți bagajul și du-te, du-te, du-te. Nu-mi încerca răbdarea că fac atac de cord, cât te detest. Spun multe și vrute și nevrute, te-aș îngropa de vie sub nea la polul nord. Să nu mai vii la mine, nu ești bine primită. Nu-mi flutura Crăciunul, căci nu cred în minuni. Nu sunt nici slab de înger să-ți cad într-o ispită ca pentru 2 zile să te suport 3 luni. Dispari cu a ta zăpadă și gerul tău sinistru, cu nopțile de vreme și țurțurii tăi reci. Îți jur că dacă o clipă aș fi eu prim-ministru, aș da o ordonanță să nu mai vii în veci. Cum să-ți suport ființa când martie îmi zâmbește, când mugurii pe ramuri petrec de fac prăpăd? Prin simpla ta prezență mă strângi ca într-un clește. Hai, pleacă, du-te, du-te, nu vreau să te mai văd.